Bună seara! Sunt antreprenor în educație din 2011, moment la care am câștigat un grant european, dar n-am fost toată viața antreprenor. În 1985 eram în clasa 1 și pentru că scriam cu mâna stângă, lucrul ăsta nu prea era bine văzut de regimul de atunci. Am fost mutat de la clasa 1A la clasa 1AB, după care la clasa 1AC, unde am și rămas, pentru că mai erau încă un stângaci. Acolo eram organizați pe 3 rânduri. Rândul celor cu rezultate foarte bune, care beneficiau de atenția sporită a doamnei, rândul celor cu rezultate medii și rândul celor cu provocări. Bineînțeles, eu am fost pe rândul celor cu provocări. Tot atunci am aflat că sursa de informație pe care o primeam venea de la doamna învățătoare. Noile tehnologii democratizează accesul la informație și sistează partea de segregare, de discriminare. Avem și un studiu făcut de GfK România în 2016, în septembrie, la comanda Intel, studiu din care aflăm cum aleg părinții PC-ul, dar nu asta mi-a atras neapărat atenția. Studiul a fost realizat pe un eșantion de 400 de părinți, atât din mediul urban cât și din rural, care au elevi la școală între clasele 0 și a 12. Ce mi-a atras atenția este faptul că copiii învață să folosească dispozitive de la vârste tot mai fragede. O treime dintre ei învață să folosească PC-ul între 3 și 5 ani. O altă treime dintre ei între 6 și 8 ani. Ce înseamnă acest lucru? Că atunci când ajung la clasă, se așteaptă să găsească și ei un fel de tehnologie. Ce găsesc acolo? Găsesc un manual și se miră că imaginile nu se duc ca pe tableta de acasă. Găsesc calculatoare învechite, fără softuri educaționale, care de cele mai multe ori stau închise după cheie la care are acces doar profesorul de informatică și ei probabil din când în când au ore cu ei. Dar cum facem să avem și profesori de uman care să folosească tehnologia la clasă? Sau alți profesori de real care ar putea integra anumite momente la clasă folosind tehnologia? Ce facem noi la EduApps? Păi lucrăm cu școli care înțeleg că lumea s-a transformat, că trebuie să ofere elevilor și trebuie să răspundă unor nevoi pe care acestea le au în secolul 21. Și este vorba de un proces transformațional care se poartă pe mai multe paliere. Iar aici avem în special 3 etape. În prima etapă, practic, activăm o identitate virtuală, de acolo începe totul. Pentru că dacă nu o ai, nu poți să te autentifici în acele aplicații educaționale. După ce avem acest setup și ne asigurăm că și elevii și profesorii au această identitate, lucrăm cu profesorii să înțeleagă utilitatea folosirii acelor aplicații la clasă. Mai mult decât atât, îi ajutăm să transforme conținutul electric în format digital, care este interactiv. Și nu în ultimul rând, implementăm dispozitivele la clasă. Dar ce facem mai exact? Practic, să ofer soft educațional gratuit nu înseamnă că școlile vor da buluc și vor ajunge să-l folosească. De ce? Pentru că marea lor majoritate nu au personal IT care să se ocupe de implementare și apoi de administrarea lor. Ce am făcut noi diferit a fost să automatizăm întreg procesul. Respectiv, ne ia jumătate de oră să creăm acele identități și să facem câte o clasă virtuală pentru orice materie, clasă virtuală pe care profesorul are pentru oricâte materii predă și la care sunt preînscriși toți elevii. Dar ce fac ei la această clasă virtuală? Profesorul are posibilitatea să distribuie materiale, respectiv
manuale digitale, articole, clipuri, prin care va arăta ce urmează să facă la lecția pe care o va ține la școală. Un motiv pentru care elevii se pot familiariza cu conținutul pe care urmează să fie abordat la școală încă dinainte de a pune piciorul în clasă. Dar ce se mai întâmplă este că profesorul are posibilitatea să folosească un sistem prin care poate da feedback asupra temelor înainte să noteze elevii. Acel feedback, având în vedere că este dat înainte de notare, ajută elevul să obțină o notă mai bună. Dacă în sistemul clasic un profesor, atunci când dă o fișă de lucru, le colectează pe toate la sfârșit pe catedră și dă o notă, în sistemul acesta are ocazia să interacționeze și să ofere elevului un feedback raportat exact la nevoile lui. Dacă discutăm despre educație centrată pe elev, păi aceasta este o metodă. Acord un feedback care este privat elevului care are nevoie de el. Elevul își însușește acel feedback și astfel, dintr-un elev care într-un sistem clasic ar fi luat un 6, avem un elev care poate ia un 8. Ce se mai întâmplă la clasa aceasta virtuală? Păi profesorul poate să pună întrebări. Care e diferența de sistemul clasic de a pune o întrebare? E că nu îți răspund doar cei 3-4 care îți ridică mâna sus, de obicei. Îți răspund și cei care sunt timizi și poate se feresc de o eventuală reacție a colegilor. Deci, practic, sunt niște instrumente care te fac să lucrezi cu absolut toată clasa. Pe lângă aceste aplicații, partea integrată din clasa viitorului, din programul nostru, sunt dispozitivele, dispozitive trebuie să fie special pentru educație create. Și ce e așa special cu ele e că școala controlează conținutul care rulează pe acestea. Profesorul nu are timp să stea să facă depanare de software, el pur și simplu trebuie să-și țină lecția. Și atunci trebuie să avem un sistem care permite nu doar controlul paginilor care sunt browsate de către elevi, dar și controlul aplicațiilor care sunt instalate pe el. Nu doar elevii au de câștigat la clasa viitorului, dar și profesorii. Ce se întâmplă este că îi încurajăm să se organizeze pe arii tematice, pentru că pot lucra în comun și pe planuri de lecție, astfel încât să ajungă să aibă fișe de lucru pe care le pot folosi în comun, diferite teste. Sunt profesori care merg pe aceleași paliere de învățare, spre exemplu învățătorii. Vă dați seama că dacă lucrează mai mulți să facă o fișă de lucru, acea fișă de lucru va fi automat folosită de toți și rezultatul va fi mai bun pentru că are contribuția mai multor învățători. Punem la dispoziție și o platformă de învățare online, de asemenea gratuită. Bine, nu toți profesorii sunt atât de proactivi să învețe singuri online, cred că undeva la 3%. Dar ce am făcut noi a fost să acredităm și un curs. Și am observat că de când l-am acreditat, vin profesorii spre noi. De ce? Pentru că este această inerție de a merge și a lua atestate. Ce îmi place este că atunci când vin la curs la noi, își dau seama că e un curs pe bune, un curs care durează 100 de ore și în care chiar trebuie să facă treabă și mai mult decât atât, își dau seama că le este utilă. Programul se derulează la ora actuală în peste 300 de școli. Școala viitorului se află în diferite stadii în aceste școli. Acest lucru înseamnă că sunt undeva la peste 30.000 de copii care au acces la informație diversă, care lucrează colaborativ, care au ajutorul profesorului, care a înțeles că trebuie să fie facilitator și mentor. Vă mulțumesc!